filmez. Tu fotografiază. Tu fotografiază, eu filmez. Și конечно. Да пью тут фильмец. Я фильмец. Да фотографиазă. Да, может, он готов с такими ответами. Vreau un pic să comentăm despre aceste rochii. Noi ne numim Style Cocktail. Rochile noastre, în totalitate, sunt niște rochii de cocktail. Spre exemplu, la primul model, este o rochie de cocktail, însă mai mult într-un stil retro, care am în totalitate din ziare, prin diferite metode. Am aplicat ziare. Spre exemplu, a fost prin pliere, în legătură până a fost efectuată o evitare și în legătură până a fost efectuată această mică poșetă și accesorii au fost tratate individual. Cealaltă rochie, a doua, este la rochie de cocktail, mai mult într-un stil latino, care am efectuat-o din bușaman. A doua rochie am efectuat-o pungi de polietilenă, la fel cum sunt și accesoriile acestui lucru. Ultima rochie am efectuat-o din pungi de poliester și imitația cristalelor am efectuat-o din CD-uri utilizate. Și de ce am făcut din practic toate materialele care le-am utilizat au fost chimice. De ce? Că ele cel mai greu se descompun în mediu. Și cu aceasta noi am vrut să arătăm că se poate de făcut și cel mai frumos. Ce-am întârziu?